din România în ultimul an. Cluj nu ajunge în Champions League, dar este despre patriotism, despre istorie și solidaritate, scria Alin Porade, jurnalistul chemat de Federația Română de Fotbal să remarțeze sosirea Clujului, prima după 50 de ani în capitală, în 1965, Dobrin, care evolua la Dinamo Pitești, n-a uitat niciodată asta. Era prins de Universitatea Cluj, o formație condusă atunci de Ivan Sucu, fotbalist, care, spun cei care au văzut rol, semăna destul de tare cu Ronaldo, Cristiano Ronaldo, al doilea. Adi Popa, așteptând imnul național. Sunt multe focuri de artificii, multe petarde, să sperăm că vor fi doar în afara terenului. Universitatea Cluj este deja retrogradată, Steaua deja campioana României, ar trebui să vedem cel mai bun fotbal al momentului. Între cele două formații, un moment emoțional pentru echipa din Cluj. Imnul național al României. Este într-adevăr o echipă care a supraviețuit multor mutări din oraș și a trebuit să fugă din cauza războiului la Sibiu pentru a juca partidele acolo. Au fost multe momente importante în istoria lui, dar acesta este cu siguranță unul dintre ele, finala Cupei României după 50 de ani. Gaudeam muzicitul pentru Universitatea Cluj și nou studențesc. Stăniștii au de partea lor gloria și puterea dată de atâtea rezultate. Poezia este în dreptul celor de la Cluj, o formație care a fost iubită mult mai mult decât a oferit prilejul, să spunem. Ce m-aș face eu? Ce m-aș face eu? Ce te-ai face tu dacă nu ar fi eu? Este ultimul șlagăr al clujenilor. O poză pentru istorie. Într-adevăr, poza pentru istorie cu Steaua și eu Cluj. Mamă, te iubesc, dar nu ca pe U. Este o altă sintagmă celebră, născută din dragostea pentru U. Șercile roșii sunt cele simbolul apartenenței la lumea universitară. Șercile roșii purtate de studenții mediciniști au dat supranumele acestei formații atât de iubite în Ardeal, care a trăit din punct de vedere fotbalistic foarte multe ani, foarte mulți ani, triști. Nu și pentru suporteri. Se va întreca în divizia B din finala Cupei Universitatea Cluj. Este un moment însă care trebuie trăit la adevărata universitate. Alex Chipciu, numărul 7, cel nou capitan pentru Steaua, numărul 7 făcut celebru de omul cu cele mai multe titluri, toate câștigate cu o singură echipă în România, Marius Lăcătuș. Cel mai greu tricou din istoria Stelei, cu siguranță. La alte echipe, numărul 10 înseamnă ceva, la Steaua 7-le este cu siguranță cel mai greu. E foarte important pentru Steaua să reasimileze, să reasambleze defensiva, pentru că iată că obligat să schimbe din nou. De această dată va juca cu Luchin, fundaș dreapta, Râp a fost titular în ultimele partide.
Pap și Varela în centru și Gherme în stânga. Toșca dispare. Favoritul din 2015 al lui Gâlcă este doar pe bancă la această partidă. Ultima pentru Gâlcă, iată-l, spunea, îi urez bun venit lui Mirel Rădoi, cu o eleganță parcă desprinsă dintr-un roman acum 100 de ani. Ei bine, Gâlcă a adus foarte mult măsit și decență. Dacă e să rămână ceva din domnia lui Gâlcă în Ghencea, cu siguranță asta trebuie remarcat, mult măsit. Sperăm cu toții că asta să rămână în discursul public al Stelei. Toți știm că, iată-l pe Falul întrerupe, că este omul promovare, 4 promovări. Târgu Mureșul, care a intrat în acest sezon și s-a bătut până în ultimele secunde cu Steaua și practic i-a cedat titlul, a fost introdus în Liga 3 de Adrian Falul. Toată lumea speră să rămână la Cluj, însă mulți spun că marți este posibil să fie anunțat noul antrenor al celor de la Asia Târgu Mureș. Totul pregătit pentru începutul finalei. Steaua în echipamentul obișnuit, roșu cu albastru, Cluj în echipamentul obișnuit, alb cu negru, un meci pentru istorie. Și pentru istoria personală a lui Alexandru Tudor, prima finală din carieră pentru... Incredibil, Alexandru Tudor întoarce meciul cu rigoarea excesivă cu care ne-a obișnuit, nemulțumit de faptul că un jucător de la Steaua a pătrus cu fracțiune de secundă înainte în terenul lui. Să ne concentrăm la show, sperăm să vedem golul și mult fotbal de calitate. Este o atmosferă superbă.